O pădure în care fiecare copac conține o amintire. Bună ziua, scriitori ai memoriei naturii! Astăzi explorăm o pădure în care copacii păstrează amintirile celor care trec pe acolo. Dacă natura ar putea păstra amintirile oamenilor, oare ce ar alege să ne arate? Uitați care este misiunea pe care vă propun pentru astăzi. Scrieți o poveste despre un personaj care intră într-o pădure în care, atingând un copac, poate vedea amintirile celor care au fost acolo înainte. Oare ce descoperă personajul nostru? Iar eu, până data viitoare, vă urez să aveți spor și inspirație.